înseamnă pentru voi acest festival? În primul rând, chiul de la școală, că trebuie să chiulezi de la școală ca să vin la festival. Ceva, cred că ceva mult mai mult decât ne așteptăm noi. Oameni cu dăruire care au talent și pasiune. Un eveniment pe care abia îl aștept cu nerăbdare, de fapt, de câteva luni de zile. Pentru mine, în primul rând, înseamnă mult sacrificiu în partea tuturor tinerilor. Ce mi-aș dori eu e nu doar niște simple pantomime, ci să văd așa o unitate, în primul rând, între tinerii de la noi din biserică. Mă aștept la lucruri mari, adică mulți tineri adunați împreună într-un singur gând. Înseamnă foarte mult încredere și înseamnă prietenie. Înseamnă să petreci timpul cu prietenii, să stai împreună cu ei, să pui osul la treabă, să sacrifici ceea ce ai cel mai bun. Înseamnă mai mult decât se vede.